ideea în care eu te-am întrebat despre lipsa de bani și lipsa de copii, mă interesează dacă ele sunt niște motive reale sau pur și simplu cu o muncă și cu o strategie de care te ții, cele două mituri pot fi dărâmate. Lucian, trebuie să ai răbdare în orice ce faci. În orice. Da, colegul Rareș, Manolache și tu și băieții de la Energia fac niște lucruri deosebite pentru că, cred eu, avem ceva în comun cu toți, pasiunea și interesul de a ne dezvolta copiii. Ăsta este interesul nostru. Dacă avem chestia asta, deja avem un mare avantaj față de ceilalți care vor să facă, pentru că sunt și colegi care își pun problema banilor. Cum să facem să trăim din chestia asta? Din păcate, nu prea cred că se poate încă trăi dintr-un club de rugby.